Domnul Marius Marinescu, vreau să vă dau o replică. Dacă îmi permiteți, domnul Chioru, eu vă apreciez că sunteți un foarte bun jurist, dar aș vrea să vă spun că Marea Britanie, unde vorbiți dumneavoastră, este o altă Constituție. În România este cu totul altceva. Și v-aș da un exemplu. Radu Berceanu a fost și senator la un moment dat și a fost și ministru la transporturi. A propus o ordonanță de urgență, că orice minister poate fi și inițiator de ordonanțe, inițiator de lege, o ordonanță de urgență, ordonanța 128/2006, prin care să scuteau de la plata impozitelor către stat 34 de societăți comerciale de aproximativ 8 miliarde de euro. Tot domnul Radu Berceanu, după ce a propus această ordonanță, ordonanța și a produs efectele imediat, a venit în Parlament să-și voteze ce a propus dânsul. Păi unde mai este operația puterilor în stat? Haideți că i-ați aruncat o minge la fileu, domnului Chioriu. Da, vă rog, dacă aveți ceva de completat. Păi nu, nu poate decât să-mi dea dreptate, că așa s-a și întâmplat. N-aș vrea să folosesc această minge ca să lansez un atac politic. Aș vrea să revin la chestiunea de principiu. Una e conflictul de interese și, după cum prezentați dumneavoastră situația, conflict de interese, se pare simt. Că domnul senator... Corect. Domnul senator Berceanu era în conflict de interese. Corect. Avem conflict o legislație, avem asta instituții care se ocupă de chestiunea asta, dar nu pot să fii ministru sau chiar prim-ministru al unei țări, cum vrea domnul Stolojan, fără să fi fost ales de către cetățeni într-un colegiu uninominal. Mie mi se pare o regulă simplă, clară, de bun simț.